busuioc verde întindă, azi e nuntă de boieri, busuioc verde pe masă, azi s-a măritat o împărăteasă. Regele a dat de veste un regat că el s-a însurat. Împărăteasa mea, iubita mea împărăteasă, dorește să facem o călătorie cu trăsura. Toată lumea la trăsură. Trebuie să bea, că nu s-au ridicat. Nu, roțile nu s-au ridicat. Hai! Da, roțile. Păi da, nu mea. Caino treabă. Da, Caino. Așezați-vă. Birjarul, pe grabă, s-a dus la drajduri și a înclamat caii la trăsură. E bine, toată lumea e bine, da? Împărăteasa mai avea un of, capricioasă, cum era, îi spune împăratului. Împărate, dragul meu împărat, frumosul meu împărat, bunul meu împărat, unicul meu împărat, iubitul meu crai. Trebuie să bea, Iulian, aici s-au ridicat cai, am zis crai, nu cai. Așa, la toți trei. Gata, hai, hai! Întreabă-l pe Birjar, bunul nostru Birjar, credinciosul nostru slujitor, a adăpat oare caii? Dă-i să bea aici un ian în negru, că s-a ridicat ultimul. Gata, hai, repede, repede! Împăratul zis și făcut. Birjare, bunul meu Birjar, credinciosul meu Birjar, ai adăpat oare caii? Bine. Birjarul răspunde de grabă. Da, împărate, am adăpat frumos și cai, le-am dat iarbă să mănânce și ne pot duce cu trăsura peste mări și țări, cum e voia iubitei noastre împărătese. Acestea fiind spuse, înhăță Birjarul hamurile și cu o lovitură strașnică de bici îndemnă caii la drum. Bun, sunteți pe fază, bine. Meseră, el ce meseră, de trosnea trăsura, roata în față de acolo, hai. Nu, mai târziu. Așa, din toate încheieturile, până zise împărăteasa. Împărate, bunul meu împărat, iubitul meu împărat, credinciosul meu împărat, iubitul meu soț. Întreabă Birjarul nostru, bunul nostru Birjar, vrednicul nostru slujitor, îmi pare mie că roata dreaptă din față joacă sau să fie roțile din stânga, în afară de asta și roata dreaptă față, parcă a mai slăbit un șurub. Împăratul, cine trebuie să bea? Roata, stângă, față, hai! Gata? Împăratul, așa tare și bea împărăteasa, încât voia ei era un ordin pentru el și deodată strigă, Birjare, credinciosul meu slujitor, prea bunul meu Birjar, singurul meu Birjar, împărăteasa, dă-i să bea, că s-a ridicat. La împărăteasă. Da. Nu. Nu. Nu e așa că s-a ridicat înainte? Hai. Nu, Birjarului. Hai, Birjar. Peste cap. Singurul meu Birjar, împărăteasa mea, este îngrijorată pentru că îi se pare că roata dreaptă din față este prea slăbită sau să fie roata stângă din spate și ia vezi... S-a ridicat. Și ia vezi dacă tot oprim trăsura. Trăsura! Acolo, acolo, cine vine, te să bea? Că a fost ultimul. Roata stângă din față și roata dreaptă din spate sunt în regulă?
birjarul vrednic, slujitor al împăratului și al împărătesei, imediat opri trăsura. Urmă, birjarul a rămas pe urmă. Dai, birjare! Verifică și roata dreaptă din spate și roata stângă din față. Și nu aveau niciun defect. Se uită și la roata stângă spate, verifică roata cu roată, bun așa, trăsura și pornire cu toții la drum. Cine a rămas, cineva pe urmă? Nu, s-au ridicat toți. Drum lung și ostenitor au străbătut și împărăteasa îi spuse din nou împăratului. Împărat? A fost pe fază? N-a fost pe fază, nu? Ilian? Împărat! Trebuie să nimic. Gata? Împărate, iubitul meu împărat, unicul soare, frumosul meu împărat, prea bunul meu împărat, prea frumosul împărat, dă-i și împărăteasă-i să bea. Și v-am pus povestea așa.